Zona Dobrogea Rules. Fuck, direct. Aia zic. Yay! Beyond, ăsta e Beyond. Da, ăsta e Beyond. Adică asta ce se întâmplă aici este deliciozitatea supremă, este raiul papilelor gustative. Știi bine că te iubesc? A fost, da, nu, ți-am dat-o frumos, a fost, să-ți întâmplu prin genul de burger. De burger, nu? Da, da. Merge? Merge, merge. Mister, haide, dai drumul acolo la jucărie? Nu. Ai dat-o drumul? Mm-hmm. Cam totdeauna. Au prins oamenii și backstage. Bun, deci, pac! Bună ziua, dragii mei, că acum este, na, este ziua pentru prima oară, că filmăm și noi ziua. Suntem în afara programului. Dacă iar... mie îmi place ziua. Da, lui Claudia îi place ziua, dar tocmai ce a venit de la alte emisiune, numai din televiziune în televiziune, de pe, da, da, așa, de la TV la YouTube. Da, nu? Mai trebuie să le faci pe toate, nu? Să le faci pe toate, cum nu? Cum puteam să refuz invitația bunului meu prieten, concetățean, conjudețean, de fapt. Da, dar chiar că tu ești de la Mangalia, nu? Ești de la Mangalia, trebuie să de la Constanța. Da. Constanța, zona Dobrogea Rules, pac, direct, aia zic. Dragii mei, deci astăzi avem Superstar Burger împreună cu Claudia Pavel, da? A.K.A. Cream. Așa? Zic Cream Burger. La, da, dar cum vrei să numească? Burgerul Cream? Da, e mai mișto. Cream? Da. Deci Burgerul Cream, dragii mei, și... Vegetarian Cream. O să fie, o să fie vegetarian, da? Deci primul Superstar Burger vegetarian. Da? Eu am un meniu vegan, în mod normal, însă astăzi Alin m-a convins să-l facem vegetarian pentru că există un public mai larg de vegetarian, da, decât, da, vegan, da, da, și atunci vrem să ne adresăm, uh-huh, cu acest minunat burger mai multor oameni. Și dacă veniți aici și mâncați burgerul Cream, nu uitați acolo, o să aveți și Instagramul Claudiei lângă. Și dați acolo un tag tot timpul când mănâncă burgerul tău, știi, să vezi și tu, să vezi câte lume îți dă tag acolo. Dai și un like. Da, e o super idee, da, normal. Băgați acolo la story, și băgați... Și să-mi spuneți părerile. Da, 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 părerile voastre contează foarte, foarte mult. Claudia, între timp ai lansat și o piesă, acum, parcă nu? Asta e, asta îmi zicei. Asta, da. Ce, cum se cheamă? Tocmai am venit de la Neața, așa? Mă rog, prietenii noștri, la Neața. Da. Sunt promovat în festival Brâncovenesc, da, online, totul este online zilele acestea. Și tot asta s-a lansat și o super piesă, Costi Forța și Reginele Analesco, Anda Adam, Inodora, Ionia Lupei și Claudia Pavel, a.k.a. Cream! Mamă, binele mamă, nostru, da, hashtag binele nostru, căutați piesa asta. Deci vedeți că o să băgăm piesa acolo, un link, dragii mei, băgăm link-ul piesei acolo super jos care, în descriere, da? Să intrați să vedeți acolo. Ea mi-a arătat... Ce să zic, numai fete îmbrăcate, întrebe, numai bunăcini, numai alea, alea. Mi-a băgat-o fix acum, înainte de filmare, ca să nu mai pot să mă concentrez. S-a înroșit un pic pe partea dreaptă. Pe partea dreaptă, da, bine, vin și de la sală, da. Trebuie să le facem pe toate. Hai, nu te mai scuz, da. Gata, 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 am înțeles, am înțeles. Mă, dar ne potrivim noi așa la cum interacționăm. Cred că o să mai facem emisiune împreună. Te mai inviți, îmi promis? Te mai invit, te mai invit, te mai invit, îți promit. Concert live aici la Burger Factory TV, o să facem. Bun, dragii mei, deci gata, aceasta a fost introducerea, mergem să facem burgerul Cream, ne îmbrăcăm repede, mergem la plită. A, la bucătărie? Mergem la plită, gata, îi dăm shorts-ul Claudiei. Dar ea a venit acum dezbrăcată, tot să fie fashion. Emisiune, să fie fashion, să fie alea, da, poți să-mi dă șorțul și din aia și o pune la treabă. Acoperă. Merge la treabă, dragii mei, gata, ne vedem la plită, hai, v-am pupat, boss man out și Claudia, pa! Da, deci, așa. Am rămas în sufie. Gata, te îmbrac eu acum, hai. E tactică. Asta zi. Ia,
Parcă vine altfel acum, nu? Da, e altceva. Altceva, deja te simți bucătărață. Da, da. Un platou de filmare aici la bucătărie. Yay, bun. Cartofi prăjiți. Ce trebuie, ce trebuie? Domnul cameraman? Ooh, they're French! Hă? Ce? Am făcut și eu o glumă. Păi n-am auzit. La Constanța nu. Nu am auzit la Constanța, vin de la mangare. They're French! Ah, they French. Are French! Oh, sorry, sorry, ok, ok. So I eat them because they're French. Ok, ok, a little English everyone, da? Un peu de franceză. Oh, ok, se ne pa posibil. Se ne pa posibil așa ceva. Bun! Bună! Beyond, ăsta e Beyond. Da, ăsta e Beyond. Deci asta este carnea Beyond, da? Deci, dragilor, am venit la plită cu domnișoara superstar Claudia. Cu iubirea vieții tale. Iubirea vieții mele, da. Fiecare zi și noapte mă gândesc la ea. De când ne-am cunoscut acum un an jumate la Constanța, da, a venit să fac un story la mine atunci. Gen, am un story, fac. Și am și mâncat, a fost. După aia și mâncat. Și acum, da, un an jumate facem un burger împreună. În primul și în primul rând, hai de Claudia să spun ingredientele, știi? Și după aia din ingredientele astea tu înțelegi. Ți-am scos toată cărnăraia, tot. Am rămas numai pe din astea vegetariene, da? Da. Deci fii atentă, îi dăm de aici. Avem așa, ceapă prăjită, sos barbecue, maioneză preparată, sos cheddar din ăla care e lichid, așa, știi? Aici e maioneză picantă, aici este un sos chipotle. Cheddarul ăla l-aș lua și l-aș bea așa. Dar... îngrașă foarte, foarte tare. Nu a zis nimeni că nu îngrașă. Și o să încerc să... Bine, și nu zic, ceapa prăjită o ador, tot îmi place. Stai așa, stai așa. Deci, și avem aici mozzarella sticks, da? Uh-huh. Asta este inel de ceapă prăjită. Aici avem cartofi cu usturoi. Nebunie, nebunie. Aici avem tot așa un sos, cred că e sosul Factory. Da, ăsta cred că e sosul Factory. Aici avem dulceața de afine picantă a lui Cristina Dumitrașcu. Dulceața de afine? Picantă, da. E făcută de o fată șef. Nu mi-aș spune niciodată pe cât burger. Da, este... Eu am un burger așa. Se vinde destul de bine. Dar mie e genul meu. Asta da. Mie, asta da. Dacă îmi place atât de mult dulcele și atât de mult săratul, încât nu-mi place să le combin deloc. Nu le combin, nu? Exclus. Eu sunt pe combinații de astea așa, periculoase. Untul de arahide de la Papa Migdal, da, știi ăsta? E cel mai bun unt ever. Nu mi-aș pune pe burger. Ok, nu ți-aș pune pe... Da, să-mi încerce foarte... Nu ți-aș pune pe burger, da. Salată coleslaw, da. Aia îmi place. Asta știi ce e, da? Roșii uscate. Bun. Un sos de usturoi. Love it. Aici avem mix de cașcaval, parmezan. Ia să mai mergem și mai în partea asta așa. Parmigiano. Parmigiano, duro. Gorgonzola, ciuperci. Ceapă caramelizată. Aici avem din aia picantă de roșii. Și aici este ceapă caramelizată cu puțină cafea. Da? Gouda sticks. Okay. Și tot din asta de ceapă. Bun. Un el de ceapă. Bun. Hai să începem cu începutul. Prima oară hai să adunăm ingredientele. Da? Ce vei tu? În primul rând avem o chiflă, da? O punem aici. Și de acum acolo, asta bucata de carne Beyond. Da. Aia e normală. De carne vegană. Da. Și ce aș pune eu pe el? Da, exact ce îi pune tu pe el. Deci gândește, în primul rând, hai să punem sosurile, vrei? Ce sosuri punem acolo de desubt, pe chiflă, știi? A, care se pune primul, da. Nu? Păi nu știu, da, sos de roșii, nu? Sos de roșii, fii atentă, deci am așa, sosul Factory, nu, cred că ăsta e sosul Factory. Asta e de roșii, ce e asta? Maioneză cu roșii? Asta. A, asta e maioneză cu sweet chili. Cu sweet chili. Din aia dulceagă, așa, știi? Asta mi se pare că e maioneză picantă. Maioneză picantă vreau. Da. Deci maioneză picantă, sos, da? Sos de roșii. Păi n-am sos de roșii, stai așa. Ce? Din asta picantă? Roșii picante? Da. Asta e dulceață de roșii picantă. Cum adică? Dulceață de roșii picantă. Cum poți să gust un pic? Uite costă. Asta o facem noi, gen, știi? Nu. E bună, Bun. Dar... Da, nu-i problemă, stai liniștită. Picantă e? E picantă, ce ai? Oh my god! Vreau din asta, arată genial. Salată coleslaw, bun. Punem aici. Băi, mie-mi plac toate astea și ăsta. Punem da, ce vrei. Astea două. Deci și ăsta așa. Ceapă, clar. Și ceapă prăjită. Și ăla. Da, sigur nu va fi dietetic. Și ăsta. Aici vii la cheat day. Mamă, și ăsta cu usturoi? Lasă, nu-i problemă, lasă... Ce să mai... Hai să nu pun chiar parmigianul și de-astea, că deja, Oricum, un cașcaval trebuie să pui. Eu am cheddar aici, dacă vrei...
mix de cașcaval. Mai am și din ăla, cum se cheamă? Bine, hai, mix de cașcaval. Emmentaler, dacă vrei. Ai, bun, ce Emmentaler. Da? Vrei Emmentaler? Ai, nu, sunt mulțumită și cu ăsta, e în regulă. Hai. Și ăsta e parmezan, nu? Parmezan, da. Hai să punem puțin. Parmezan, bun. Și cam atât. Deci gata, nu mai luăm nimic, da? Gouda sticks aia de ceapă, inel de ceapă, ceapă caramelizată, nu, nu-ți place, nu? Ba da. Hai, care este? Asta, asta, ok. Iată, una, una are și cafea în ea. Nu fără cafea. Nu, aia, aia. Deci asta e ceapă caramelizată, da? Așa, da, cred că ajunge. Da? Deci asta e, da? Cartofi, ceva, nu pui nimic, nu? Cartofi, normal că pun cartofi, dar lângă. Păi lângă, lasă, se comandă separat, a, un burger gen. Păi, dacă eu n-am cum să mănânc burger fără cartofi prăjiți. Păi, îl băgăm un burger atunci? Eu așa, mă, ca asta al meu Beyond-ul, am cartofi băgați în el. Păi nu-și adică comandă deasupra. Toată lumea? Adică burgerul nu vine cu cartofi prăjiți? Nu trebuie să comandă separat? Nu, separat. Atunci bagă și niște cartofi. Băgăm cartofi în el acolo, da? Da. Gata, talentul e talent. Și facem și așa, punem din ăsta după aia peste cartofi, toate nebuniile, da? Exact. Bun, gata, deci, Claudia, hai să începem. Ia auziți toată lumea. Îmi vine să cânt. Păi acum o să cânt. Mâncare. Acum, acum o să cânt, fii atentă, gata. Ia, te rog frumos ăsta. Eu să-l iau? Gata, tu, de acum eu nu mai pun mai pe nimic. A, nu, și zici deci, gata, bucătăria. Stai așa puțin, deci fii atentă. Lasă-l-a... Nu, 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 pune puțină sare. Uite aici, sare. Nu că e sărat. E foarte sărat Bion. Zici? Da. Bine, gata, e ok. E extraordinar de sărat. Lasă-l aici. Aoleu, rochia mea, Laura. Haide, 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 cine haide, rochia? Haide. Te omor, te-a pus să cumperi alta. Cumpărăm acum, ce să facem? Facem investiție. Mai tare, mai tare. De când îmi promis. Lasă vrăjeala asta de la Constanța. Ești obișnuită cu vrăjeala de la Constanța. Câte mi-au auzit urechile, am vrăjeală și de LA, și de New York, și de Miami, și de Constanța, și de București, și de Corbeanca, toate vrăjările le-am auzit. Hai să mai dăm puțin așa. Bun, gata, asta e. Deci zici că sare nu mai punem, da? Nu, deloc, nu, da? Exclus, nu. Deci nu mai punem nimic. Bun, fii atentă, Claudia, acum. Hai să te închip la... Stau cu spatele la cameră și sunt neprofesionist. Asta le-am spus și eu la oameni, crede-mă, cel mai mare păcat, asta am învățat și eu. Să nu stai cu spatele la niciodată, cameră. Este prima regulă. Vedeți că Bosman știe, da? V-am spus. Ia uitați cine, i-a fost de mai multe ori la televizor. A, ca nu. Mine. Hai să te iei în chifla. Eu? Da, tu normal. Aole, da, cu stricul. Asta zic. Hai că nu sunt chiar așa frate. Asta zic. Aole, ce trebuie? Hai, de-a tu? Nu te iubeam. Am bun. Unde le pun? Așa, exact așa? Invers, invers, invers. Nu pot să crezi că eu sunt aici spectator. Bagă și aici, așa? De fapt, nu, am venit cu ea de la emisiune. De la emisiune, direct în bucătărie. Serios, dacă mi-o strică, nebunită după kimono-urile. Deci, să băgăm aici, că aici nu mai e. Mamă, deci, știți cum este burgerul ăsta cu Beyond? Carne Beyond? Din juri că este carne, doar că nu trebuie să omori pe nimeni ca să mănânce. Adică, which is great. Câte lume mi-a scris pe Instagram după ce am mâncat burgerul ăsta: Doamne, ați făcut o greșeală, că al meu a avut carne. Jur, pe bune, fără vrăjeală. Da, serios? Da, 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 jur, fără vrăjeală. Da, pentru că este incredibilă de bună. What? Oamenii au zis că e pomul. Carnea asta Bion, da. Ia, asta mai lăsăm. Deci asta le lăsăm așa, fii atent. Acum stai așa, am spus cumva incredibilă de bună. Incredibil de bună, dar așa e, mai trag de, mai trag de emisiune. Da. Sunt obosită, strânsă de la 7, culcată la 2, am viață grea. Eu zic că ai putea, lasă, stai liniște, nu-i problemă, dar ai putea să-l întorci. Ia să vedem. Păi da, de ce-mi vine să cânt la tine în bucătărie, mă păi, nu? Păi, dar nu? Aia zic. Mamă, ai pus acolo exact cum trebuie. Gata. Abia am cântat live piesa asta, să știi, și mi-a rămas în creier, n-am ce să fac. Nu-i problemă, poți să cânti, eu te ascult aici, sunt fanul tău numărul 1. Sunt fanul tău numărul 1, știi foarte bine. Da, știu, știu, dragul meu. Bun, Claudia, fii atentă. Acum, o să punem puțină ceapă caramelizată, pe plită, să se încălzească puțin. Da, normal, tu. Cum așa? Da, ia pune puțin pe plită. Asta o mâncăm așa puțin. Da, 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 ca să se încălzească puțin, știi? Aia zic, gata, popa ajunge. Bun. Aia o punem la loc, gata.
Deci pune loc și acum încep să pui cașcavalul ăsta. De ce? Pe, direct pe palina asta de carne. A, serios? Da. Uai. Așa. Asta zic. Salatul meu. Stai că nu vreau să știu, sunt... Știi, ești uleios? Da, și nu vreau să-ți facă... Clar o să-mi cumpere o rochie când plec de aici. Aoleu, Doamne, pune pe Bosman la cheltuială, jur. Lasă că Bosman vinde mulți burgeri. Da, Bosman face și investiții mari acum, în YouTube, mai ales în alea. Ați văzut cum a început să scuze deja? Face studio, Bosman, da, de studio fac. Ești groaznic! S-a prins, nu merge, Claudia, nu merge cu... Cu alea, gata, fii atent. Acum, bun, punem și parmezan, tot aici peste. Așa, puțin, nu trebuie foarte, foarte mult. Așa. Sunt nebuni de parmigianul. Asta zic. Bun. Știați că noi toți suntem... Ia zi. Dar nu știu să mai vorbesc. Sunt foarte buni, dar ne este cel mai greu așa să ne lăsăm de lactate, nu de carne, pentru că suntem atașați emoțional de lactate. Gen, de când suntem mici sau ce? De când, da, pentru că sugem la țâța mamei, pentru că, mă rog, după aia și o puțină brânzică. Așa am fost crescut cu toții și suntem atașați emoțional de brânză. E cel mai greu mi-a fost să renunț la brânză. Nu la lapte, laptele nu mi-a plăcut niciodată așa, dar brânză, bună tare, bună tare. Bună rău pentru brânză. Dar... o să te lași, într-adevăr. Bine, oricum, brânza e mai healthy puțin decât laptele. Laptele are direct foarte multă lactoză, știi? Și marea majoritatea populației sunt intoleranți, știi? Da. La brânză, cât de cât, nu mai are așa multă lactoză, dar tot nu e ce trebuie. Dar, în principiu, oricum, orice lactată pasteurizată are foarte mult, nu se potrivește cu bucătăria, dar probabil că o să scoți la editing, mucus. Are foarte mult mucus, dar e bine să, așa mai ales este, în perioada asta atât de nebună, formează e bine mult, să știe mult oamenii, mucus, așa este, da. Și în special pentru oamenii cu ast bronșic, nu este, este, asta așa este. Total interzis. Asta chiar așa e, formează foarte mult mucus, bravo, bine zis, eu sunt cu de-astea și chiar le știu, da. Și ai dreptate. Bun, hai să mergem mai departe, punem niște ceapă prăjită, da. Acilișa. Îi dăm și tot cu niște... deasupra? Tot deasupra? Păi facem acolo deasupra, să fie treaba treaba. Dar nu se arde prea tare ăla? Nu se arde. Gata, mai are puțin. Cât o să pun, zic? Gata, mai pune puțin. Așa. Gata. Punem și ceapa asta. Da? Care? Ai mai gătit burger până acum? Așa, pune și asta. Haide, hai, te rog, am eu nu pot să pun. Am mai acasă, dar... complet vegan. Din aia. Cu avocado, știi, în loc de brânză. Da, știu. Siracea, ca să fie așa, și știi că Beyond-ul ăsta are tot, nu mai trebuie nimic. Adică asta ce se întâmplă aici este deliciozitatea supremă, este raiul papilelor gustative. Ia să vedem, gata, mulțumim frumos de reclamă, Claudia, și acum fii atentă, punem și niște cartofiori, da? Îi băgăm și pe ăștia puțin aici să se încălzească, pac, pac, pac. Pac, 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 pac. Asta zic, da? Îi lăsăm puțin acolo. După aia, hai să facem... Păi că oamenii care se uită la noi se duc direct la bucătărie. Și fac un sandwich, probabil, mare, cu brânză. Asta e marea noastră problemă. Crede-mă, toți asta îmi zic că, domne, mă uit la tine... Bine, dar ce e bine este că chiar și în perioada asta, nu? La tine se pot face comenzi? Da, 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 da. Bine, pentru București. Suntem pe delivery. București și Constanța. Știi că îmi scriu oameni din toată țara? Da, la Corbeanca. La Corbeanca vine Bosman. Vine Bosman direct, personal. La Corbeanca sunt relații acolo mari. Claudia, haide să punem aici sos pe astea. Pe, da, pe chifle, da? Așa? Asta zic, da. Cam cât? Cam cât vrei tu și pe aceea întinzi așa puțin cu cuțitașul nostru. Așa, bun. Deci asta este maioneză picantă, da? Și ai luat și sosul Factory, da? Așa. Sosul Factory punem pe partea ailaltă. Da. Și coleslaw. Coleslaw o să-l punem aici. Ce mai vreau să întreb? Vrei să punem salata iceberg și roșii? Da, of course. Deci punem salata iceberg și roșii și punem și bine, coleslaw, oricum, da? Eu aș recomanda cu o salată verde lângă măcar, adică știi, de bun simț. Da, dar noi suntem la Burger Factory și noi băgăm coleslaw din asta cu maioneză.
Da, dar ai și salată verde în burger, nu? N-am, am iceberg. Ai, așa, verde, ai, da. Iceberg, orice e verde, la asta mă refeream, nu la salată. Da, îi băgăm, băgăm, băgăm. Fii atent, așa, am făcut și asta. Acum? Băi, nene. Dă-i drumul, dă-i drumul și la salata asta. Asta trebuie să o pun toată. Pe toată. Așa, și fii atent. Mergem în partea aia de acolo și de aici de acolo puțină salată, Claudia. Și două feliuțe de roșii. Așa, exact, e perfect. Deci vrei să băgăm și roșii, da? Da. Ia și două feliuțe de roșii. Aia zic. I love it! Cred că mă pricep. Te pricep, te pricep. Te angajez aici la mine, vrei? Mulțumesc. O zi. Hai să vedem. Pune și cartofii peste ăsta. Claudia, hai să punem cartofii așa, iei tu frumos așa și aranjezi frumos, știi? Așa cum știu eu frumos. Așa cum știi tu frumos. Ca să iasă ce trebuie. Oricum aici am închis... Mamă, deci dacă veniți la Burger Factory și vă luați burgerul cream, s-a terminat, o să vă îndrăgostiți. Toți iremediabil. Toți de mine, desigur. Să dați acolo, să faceți story, da? Să-i dați tag. Da, să-mi dați tag. Să-mi spuneți cât de mult v-a plăcut. Aha. Gata. Bun, perfect. Fii atent. Acum, următoarea combinație. Punem puțin din ăsta peste cartofi. Da. Da? Da. Pop, pop, pop. Aia zic. Asta zic. Să fie bogăție! Asta zic. Așa. Ai făcut acolo direct. Exact ce trebuie. Lasă-l la nimic, așa, puțin pe jos. Și acum, iată, mai puneți puțin sos din ăsta. Usturoi. Punem, hai să luăm așa. Da, puneți un pic. Puțin, punem aici, da? Gata, ajunge, da. Și gata, asta a fost. Asta și dacă veniți cu iubitul la masă, e ok să mâncați și niște cartofi prăjiți cu usturoi, că dacă vă iubește, vă iubește și așa. Aia zic. Aia zic, da? Da. Claudia a furat 2-3 cartofi cu usturoi, da? Da. Mai devreme. Și nu este nicio problemă. A, nu, da? Dar eu mănânc usturoi cu lingura. Gata. Usturoi cu miere. Ia-l. Ce usturoi să cu... fac? A, da, usturoi cu miere, da, e da, un e antibiotic. Da, foarte bun. Antibiotic. Aia zic. Wow. Ușurel, arată-l la cameră acolo. Stai, arată-l stai, la stai. Cameră. 360. Da, deci... Burger vegetarian, dragii mei, aici, da? Nu? Gata, hai, ia să vedem. Dă-i drumul acolo. Dă-i drumul acolo la jucărie. Băi, nene, dar ce mă pricep. Este mai bine din bucătărie, ce desfaci? Wow, arată fabulos! Ia atentă, Claudia, acum, următorul pas, îi punem capacul. Da. Și îl băgăm la microunde. De ce? Da? Ca să fie cald, ca să fie talentul, talent. Ia atentă, îl aduci aici. Îl pui pe... îl pui aici pe plită. Uh-huh. Și asta e talentul nostru, știi, îl băgăm la microunde. Pac! Ia. Ai, eu m-am speriat, am crezut că păi chiar vrei să-l faci la microunde. Zic, Doamne, cum să strici? Deci minunăție! Pui apă pe lângă, după aceea pui asta, apă da? Pe lângă. Apă pe lângă, se fac aburi. Asta zic, 3 și... Asta zic, asta înseamnă să-l băgăm la microunde, da? Ai mai văzut acum așa, Giu? Nu, dar mai văzut că dai microunde, zic, poftim, strici așa bunătate. Nu băgăm la microunde, ce ai... Mă știi pe mine da. Că fac chestii de genul ăsta? Ia, fii atent, și îl scoatem aici și în față. Da? Mm-hmm. Aici și în față. Domnul cameraman, ia, vino cu acest să-l filmez acum când îl scoatem. Ia, hai să mai lăsăm puțin, că na, uite, Claudia e încântat și... Ia, deci tu cânti ca, așa cum e șarpele ăla, știi? Ia, cântă și ăsta, se ridică. Aia zic! Wow! Asta zic! Bun, Claudia, fabulous. Îți aparține. Deci dacă îl stric acum, este perfecțiunea. Perfecțiune. Spune tu dacă a mai făcut cineva arată, un burger de perfect. Arată într-un mare fel. Honestly. Arată într-un mare fel. Super rețetă ce ți-am făcut. Fii atent. Hai să arătăm pe partea asta, că pe partea asta trebuie se pare că arată mai bine. Trebuie să îl înscriu la OSIM. Arată mai bine pe partea asta, nu? Păi nu? Dragii mei, este un burger vegetarian, nu are carne. Este animal friendly. Are dragoste. Băgat acolo are din foarte plin. Multă dragoste și vă doresc poftă bună. Ia, bag acolo cuțitul. Să-l
Aia zic. Asta zic. Bravo! Deci în sfârșit a venit cineva să facă un burger vegetarian la Superstar Burgers. Trebuia să fiu eu. Da, trebuia să fie ea. Nu știu, mai e cineva așa din showbiz-ul românesc care e vegetarian, vegan? Costi Ioniță. A, de Costi fapt, da, e da, vegan, da, da, da. Alex Ceaușu, cu care am primat videoclipul, este vegan. Cred că sunt. Deci vegan, vegan, nu vegetarian. Vegan, vegan. Vegan de fapt, da, știu că am vrut să comand de la mine și n-aveam vegan, vegan deloc. Sunt mulți, destul de mulți. Tu de cât timp ești așa, de dieta asta? Am început acum vreo 10 ani de zile, eu 10-11 ani de zile cu veganismul, dar în momentul în care am rămas gravidă cu Noa, acum 8 ani, că Noa face 8 ani. Mamă, 8 ani are? Doamne, da, ajută, acum, vinerea viitoare, am poftit la lactate, exact ce spuneam, că suntem atașați emoțional. Și atunci, normal că doctorul mi-a spus, băi, dacă ți-e pot așa, mănâncă. După am alăptat vreo 2 ani de zile, la fel, a trebuit să mănânc. Da. Gen de toate, fie, da. Pentru că așa am simțit nevoia, efectiv. Eram atât de obosită. N-ai născut încă, deci nu știu. Încă n-am născut, dar poate e nas. La anul, vedem. Încât, 2021 pare promițător. Efectiv, nu, n-am fost în stare să țin și un meniu vegan și să fac și sport și să și alăptez. M-am focusat 100% pe copil și slavă Domnului, ești bine. Și acum de vreo 2 ani de zile am început să am acest. Știi că sunt mulți oameni care, adică sunt mixed reviews, mixed results, știi? Unii zic că, domne, se simt mai bine după ce fac asta, alții zic că, domne, pe jumătate de an, un an, domne, nu prea sunt, știi? Nu, pentru mine, eu mă simt, pentru mine meniul vegan este singura modalitate ca eu să mă simt absolut perfect. Când încep să mănânc prostii, nu mă mai simt la fel de bine. Dar suntem diferiți, da, da? Deci that's the beauty of it. Până că nu încercați, așa că, dragilor, na, dacă vreți să încercați și voi această dietă vegană, da, deci dați-i bătaie, na, n-aveți ce pierde, măcar o lună de zile să vedeți cum vă simțiți, fiecare corp e diferit. Dar oricum, stai să ne înțelegem, românii țin post 6 luni pe an, teoretic. Da. Deci, practic, oricum ar trebui să fim vegani 6 luni pe an, știi? Asta zic, eu, în schimb, nu sunt vegan, eu sunt cu mit. Păi, asta am zis, suntem diferiți și asta este minunat. Eu, în schimb, mai fac, bine, să mai fac fasting, chestii de genul ăsta, știi, mai sunt pe... Mai da, sunt mai faci intermittent fasting. Da, intermittent fasting, n-am mâncat nici 2 zile odată. Bossman e pe mușchi. Pe mușchi, pe alea, pe tot ce trebuie. Bun, dragii mei, aceasta a fost filmarea noastră, acesta a fost episodul nostru de la Superstar Burgers, am avut-o mulțumesc pe Claudia. Mulțumesc pentru invitație, scuze că te-am întrerupt, m-am simțit super bine, îmi place să vin aici, știi bine că te iubesc. Și eu, că îmi place să fiu cu tine aici în bucătărie și poftă bună la Cream Burger. La Cream Burger. Dragii mei, deci gata, aceasta a fost filmarea. Eu am fost Alin Ciobanu, ea a fost Claudia Cream. Sunt, mă, n-am. Ok, ai fost în filmare, da, aoleu, vai, doamne, doamne. Sper că v-a făcut burgerul. Sunt și voi fi. Ever, da, deci vedeți noua melodie, o să băgăm acolo un link. Toate nebunile, să dați acolo un like, să vedeți acolo numai femei. Nu m-ai ascultat tot ce îți spun unii, că binele nostru l-ar vrea toți nebunii. Aoleu, doamne, doamne. Să-s gura mea, nu gura lumii. Making burgers great again.